Caz bizar la Timișoara, un bărbat susține că omul care stătea în apartamentul lui în chirie i-a furat câinele. Gestul tânărului a fost surprins de camerele de supraveghere. Proprietarul animalului a depus plângere la poliție și spune că este în stare să facă orice pentru a-și recupera patrupedul. Incidentul s-a petrecut într-un imobil din Timișoara în urmă cu 2 săptămâni. Câinele stătea în spatele blocului și era un animal blând. Când a văzut că a dispărut, bărbatul a verificat camerele de supraveghere și a rămas șocat de ceea ce a descoperit. Am căutat-o cu disperare și vecinii și prietenii au căutat-o. Chiar și pe Făptaș, care este chiriașul în imobilul care îl dețin, în apartament, care e în același bloc cu părinții mei. L-am întrebat, aveam o relație bună cu el de peste un an, nu am avut niciun fel de probleme. L-am întrebat unde este Leia, dacă a văzut-o, mi-a spus că nu a văzut-o. După ce am derulat camerele de supraveghere care le avem în bloc și am fost atât de șocat și de surprins să-l văd pe același individ, chiriașul meu, intrând foarte liniștit în casă, cu sânge rece, luând un sac din buzunar, punând-o pe Leia, pe cățelușa noastră, în sac, închide sacul și dispare cu ea. Este incredibil și nu am vrut să cred, am fost complet șocat. Cățelușa Leia are 4 ani și jumătate, este iubită de toată lumea și era considerată jucăria vie a copiilor din blocul de unde a fost luată. Individul acuzat de furt calificat recunoaște că a luat câinele, dar refuză să îl returneze. A răspuns odată la telefon după ce am văzut imaginea respectivă și l-am întrebat din nou unde este cățelușa noastră și a spus, doar v-am spus că nu știu unde este, l-am confruntat cu faptul că există un video înregistrare, în acel moment am măturisit, însă n-am mai vrut să continui o discuție să spună unde este Leia. L-am întrebat dacă trăiește, să-mi spună unde pot să o găsesc, unde a lăsat-o, unde să mă duc să o caut, să o aducă el la un colț noaptea, nu mai să o găsim, e sufletul nostru, e ca o soră pentru noi. Disperat, timișoreanul a depus plângere la poliție. Polițiștii au deschis un dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de furt și efectuează cercetări în vederea identificării autorului și tragerea acesteia la răspunderea penală. Dacă va fi găsit vinovat, tânărul acuzat acum de furt calificat riscă să ajungă după gratii.